În urmă cu mulți ani am auzit cu o bucurie inexprimabilă rostite cuvintele Puerto Rico din gura unor oameni care mi erau dragi și prin această legătură emoțională cumva s-au auzit în mine aceste cuvinte și astăzi am decis să vin în această țară să văd ce are ea de oferit. Mi-am dat seama că înăuntru nostru sunt implantate date care o parte dintre ele ne vor folosi, o parte nu ne vor folosi în viață și altele se transformă în convingeri, altele se transformă în valori, în obișnuințe, în rutine și în decizii. Ei bine, în subconștientul acesta în care se stochează aceste date, fiind un depozit uriaș, enorm de informații, alegem din el să punem în aplicarea folosului vieții noastre o parte, iar altele nu. Mulțumită lui Robbie, am spus să pun astăzi 3 explicații despre puterea magnifică pe care subconștientul o are asupra vieții noastre și să vedem cum putem să le extragem, să stoarcem subconștientul, să ne dea tot ce e mai bun din tot ceea ce a strâns el, încât să ne facem așa o viață împlinită. Despre ce este vorba? Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, subconștientul nostru are răspuns la toate întrebările noastre. Este partea divină din noi, este legătura cu partea sacră a noastră și din subconștient putem să extragem lucruri care să ne folosească astăzi. Subconștientul este locul dorințelor, emoțiilor, sentimentelor latente din noi, lucruri care nu mai sunt acum active, dar s-au stocat îndelung cât am trăit noi până acum. Tot ceea ce noi am făcut de când ne-am născut, chiar dinainte de naștere, din burta mamei până astăzi, cum noi am extras din jur date despre unde am fost, ce cuvinte am auzit și o să dau un exemplu ca să înțelegem cum acesta funcționează. Suntem la birou și scriem un e-mail și în altă parte a biroului cineva ascultă muzică. Atenția noastră din conștient este atentă la ceea ce scrie în e-mail, iar subconștientul extrage date din mediul înconjurător plus muzica care o ascultă colegul meu și se înscrie undeva în această parte enormă, în acest disc uriaș de informații pe care subconștientul îl are și stochează de acolo și stochează în el. Ei bine, am zis astăzi să pun modalitatea prin care putem să ne punem subconștientul în valoare, încât să luăm din el ceea ce ne poate fi nouă de folos și să vedem că convingerile implantate în el avem nevoie să le hrănim cumva. Toate lucrurile pe care noi ne le spunem ca autosugestii, ca ceea ce îi lăsăm pe ceilalți să ni le spună și le admitem, în subconștientele devin realitate. Subconștientul nu are negație și el acceptă lucrurile cum sunt. Dacă eu îmi spun că nu am bani să-mi cumpără această vacanță în Puerto Rico, cumva subconștientul meu găsește datele și acceptă această situație că nu sunt dispus, nu am resurse, nu pot să câștig bani să vin în Puerto Rico și el face ceea ce convingerea mea a spus asta, a trăit asta. Ei bine, cu cât eu mai mult îmi dau sugestii care îmi sunt utile sau accept oameni care să-mi spună lucruri utile sau mă uit la știri, dar la știri nu prea găsesc. Mă uit la cei care vorbesc lucruri interesante sau care să-mi servească mie, cu atât mai mult subconștientul meu o să strângă date și o să pună înăuntrul meu ceea ce eu voi folosi în viitor. Dacă eu las pe alții să vorbească trivial, să mă uit la știri, la televizor, la frici, la oameni care se sperie, la oameni care nu au siguranță, care nu au demnitate, care nu au coloană vertebrală, subconștientul meu va extrage în acele date și le va oferi vieții mele în viitor, astfel devin ceea ce nu vreau să devin. De asta am nevoie să-mi pregătesc subconștientul cu această enormă bază de date, strângând din toate mediile în care mă aflu tot ceea ce într-adevăr îmi este mie util, alegând cum îmi petrec fiecare moment. Dacă eu dau atenție momentelor mele, subconștientul meu va strânge date care îmi vor servi mie în viitor. Dacă nu dau atenție momentelor mele și pur și simplu îi las pe toți să vorbească glume proaste sau lucruri care îi sperie pe ei și nu le dau lor siguranță, atunci acest lucru se vor înscrie și în mine. Ei bine, modul în care noi putem să accesăm subconștientul este prin liniște, prin
foarte mare calm. Subconștientul este accesat atunci când suntem într-o stare de relaxare foarte profundă, în hipnoză, în meditație, într-o stare alfa, între 7 și 14 Hz pentru cine vrea să-și pună vibrațiile în folosință și să vadă că în subconștient de acolo ies enorm de multe date care cumva nu mai suntem conștienți de ele. Subconștientul este baza convingerilor noastre și el fiind foarte leneș, nu îl putem muta, urni ușor spre deciziile noastre. De asta avem nevoie să repetăm noi obișnuințe ca să punem subconștientul să lucreze și să facă aceste noi acțiuni în mod repetat încât după aia, el fiind leneș, să le urnească. Este ca un elefant enorm din care putem să extragem o putere foarte mare. Fiind partea divină din noi, când noi accesăm subconștientul, știm toate răspunsurile la întrebările noastre interioare care s-au întâmplat de când suntem mici până în prezent. Ei bine, 3 explicații pe care vreau să le las să vedem cum acesta funcționează, o să le folosiți voi în maniera proprie, pentru că sunt enorm de multe metafore despre cum subconștientul funcționează. 1. Subconștientul este o adunare de idei, este o sămânță plantată de acțiuni, cuvinte, experiențe, emoții și tot ceea ce ne s-a întâmplat nouă în jur. Lucrurile acestea au fost plantate și noi astăzi, o parte au crescut, s-au făcut plante, copaci, au dat roade, dar cele mai multe nu. Așadar, noi tot ceea ce adunăm în subconștient este o sămânță și cândva, cumva, orice cuvânt pe care eu îl rostesc înăuntrul meu sau îl las pe altul să-l rostească mie, îl admit sau nu-l admit, îl așez în mine sau nu-l așez în mine. Eu aleg asta în clipa în care îl aud. Însă când eu vreau să-mi modific subconștientul, să-l pun în valoarea vieții mele, am nevoie să conștientizez sau să fiu atent cât de mult pot la cuvintele pe care eu le rostesc cu mine și pe care alții mi le rostesc mie și să aleg care îmi sunt utile și care nu, în clipa în care ele se întâmplă. Și semințele plantate dau rezultate doar dacă eu îmi doresc să scot dinăuntru meu și să cresc tot ceea ce mie îmi este util, alegând eu lucrurile, nu lăsând să se întâmple, nu lăsându-i pe alții să-mi spună și nu mergând la întâmplare prin viață, ci eu având atenție să scot dinăuntrul meu exact convingeri care să-mi servească mie acum să vorbesc cum am nevoie cu tine. A doua explicație pentru subconștient este să ne gândim la un disc de vinil, cum erau în trecut, acele discuri care se învârt și pe care pui acul și accesezi o parte a melodiei. Ei bine, noi astăzi, acest disc de vinil este întreaga bază de date strânsă, acest întreg hard drive, cum se mai numește acum în tehnologia actuală, și vedem că acest disc de vinil vine o experiență din trecut sau din prezent sau o memorie și așează acul pe discul de vinil într-un loc unde în trecut am trăit sau ne-a fost implantat o idee sau un cuvânt și noi de atunci reluăm un subiect. Asta se numește asociere și oamenii când văd, de exemplu, un magazin, își aduc aminte, asociază că am mai fost în alt magazin, am cumpărat lucruri frumoase și hai să intru și în acesta. Așa se întâmplă datorită subconștientului și putem să vedem că mare parte din viața noastră este ghidat de subconștient pentru că el lucrează pe partea asociativă a vieții noastre și aseamănă lucrurile cu cele care s-au întâmplat în trecut și îmi expune mie acum o decizie care sunt sigur că am mai trăit-o și îmi dă mie dispoziția acum să o acționez din nou. Acest disc de vinil poate să funcționeze la întâmplare, lăsând pe oricine să pună acul pe el și să reproducă în mine o asociere. Dar mai este și o altă variantă pe care o putem experimenta dacă vreți să verificați, că aleg eu unde să pun acul și cum să mă simt și cum să vorbesc și ce să formez acum încât să îmi fie mie util momentului în care eu trăiesc în această clipă. Ne lăsând o asociere din trecut să mă izbească acum sau să-mi dea mie ceva care nu-mi folosește prea mult în acest moment.
dacă las momentul să se întâmple, voi trăi foarte des în asocieri și nu voi avea creativitate, idei, inovație. Dacă eu aleg unde să pun acul pe discul de vinil și să extrag din subconștient ce am eu nevoie acum, atunci eu aleg ce să fac în această clipă și pot muta munții din loc dacă sunt atent la ceea ce mi se întâmplă în mintea mea acum și mi-aleg gândurile pe care vreau să le am. A treia explicație pentru acest magnific subconștient este să ne gândim la o navă și la comandantul acesteia. Fiecare dintre noi am văzut cum arată una și putem să spunem că în conștient, în locul în care se întâmplă acțiunile și realitatea noastră, cât suntem atenți la ceva, acest lucru este comandantul navei care decide încotro merge nava și echipajul și ce misiune are. Iar subconștientul, fiind un slujitor devotat și menținând în echilibru decizia comandantului, nava o ia în direcția aia și echipajul și tot acest pachebot enorm de emoții, obișnuințe, convingeri, valori, se pune în mișcare ca să ducă comandantului direcția să realizeze. Ei bine, echipajul întreg ascultă, subconștientul ascultă de deciziile conștientului. Subconștientul ascultă de ceea ce eu aleg acum să decid către ceea ce vreau să mă îndrept și astfel îmi pun eu atenția și îmi dau eu comanda încât să nu am un comandant care nu știe încotro să meargă și nu las nava în derivă. Dacă las nava în derivă și subconștientul tot extrage dinăuntru lucruri nefolositoare, nava se pierde și omul este nefericit, neîmplinit și nu-și materializează lucrurile. Dacă vrea ca nava lui să ajungă într-o destinație, are nevoie ca conștientul, ca comandantul, să fie cel care să pună în mișcare și să decidă tot timpul o direcție. Când omul are un scop și comandantul are un scop, o direcție, cu atât mai mult va fi pentru om o viață împlinită, o viață valoroasă, o viață bogată, o viață din care poate extrage omul tot ceea ce își dorește încât nava lui să ajungă unde trebuie și se poate folosi de navă, de echipaj, de resursele navei încât să ajungă tot timpul, doar dacă există un scop. Scopul mută subconștientul, îl valorifică și extrage în el tot ce are nevoie ca să realizeze scopul ales conștient de mintea omului. Dragii mei prieteni, aceste trei modalități prin care putem să rezolvăm conștientul și să extragem în el ce avem de făcut încât să ne materializăm mai mult obiectivele și de aici din Puerto Rico, care și mie mi-a fost implantată această sămânță în trecut, vă las cu mâna pe inimă să vă realizați datorită acestei puteri extraordinar de mare, magnifică în om, care este suma tuturor ideilor, convingerilor, cuvintelor, stărilor noastre și să ne le punem în folosință pentru fiecare moment frumos pe care noi decidem și nu alții să-l trăim. Să vă fie de mare bine!